Bună ziua și bine ați venit pe canalul Tarot Adina. Haideți să vedem, dragi nativi din Zodia Scorpion, ce mesaje avem de la persoana noastră dragă. Vom extrage 5 mesaje. Trei sfaturi pentru dumneavoastră și relația dumneavoastră. Și un card din oracolul fazelor lunare, un mesaj de la oracolul fazelor lunare. Și haideți să începem cu mesajele de la persoana noastră dragă. Simt că totul s-a terminat între noi. Îmi doresc să te întorci la mine, iată. Deci dorește să împace cu dumneavoastră. Mă prefac că sunt fericit fără tine, dar nu este adevărat. Da. Deci este foarte dor de dumneavoastră. Sunt descurajat de obstacolele din calea noastră, dar se pare că e dispus să facă orice pentru a le depăși împreună. Sunt pregătit să spun ce simt pentru tine. Foarte frumos. Deci dacă vă deschideți noastră sufletul și mergeți în întâmpinarea acestei persoane, se pare că este pregătită să vă declare dragostea ei pentru dumneavoastră. Și să vedem trei sfaturi. Nu lăsați teama să stea în calea fericirii dumneavoastră, deci nu lăsați eventualele eșecuri din trecut să-și pună amprenta asupra prezentului sau viitorului dumneavoastră, pentru că nu înseamnă că dacă o relație nu a funcționat în trecut, actuala relație nu va funcționa. Totul e să comunicați cu persoana dragă și să încercați să rezolvați împreună problemele pe care le aveți. Ai grijă de tine, da. Deci cea mai importantă persoană sunteți dumneavoastră. Relația cea mai importantă este relația pe care o aveți cu dumneavoastră și apoi cu cei din jur. Ai încredere în tine, iată, aveți încredere în noastră și în forțele dumneavoastră proprii, precum și în viitor. Pentru că totul se va rezolva până la urmă în favoarea dumneavoastră. Haideți să vedem mesajul de la oracolul fazelor lunare, un moment al vindecării. Poate ar fi bine să luați o pauză, să încercați să vindecați anumite răni și apoi să vă îndreptați spre persoana dragă și să vă deschideți inima. Se pare că și dânsul e pregătit să vă spună ce simte pentru dumneavoastră. Vă mulțumesc și vă aștept cu drag pe viitor. La revedere!